Salutare și bine v-am găsit la un nou material despre grădinărit pe canalul nostru Dani și Cori. Astăzi vreau să vorbim puțin despre produsele bio care putem să le aplicăm în culturile noastre de tomate, din faza de răsad până când planta este mare, adultă, cum este și la noi. Ia uitați aici, dă un cadru aici pe acești inima de bou. bolovani. Ia uitați cât de mare e. Foarte mare. Dacă sunteți nou pe acest canal, nu uitați să vă abonați și activați și clopoțelul, dați acolo pe toate ca să fiți notificați de fiecare dată când noi postăm ceva nou. În felul acesta nu veți pierde niciun material. Lăsați un like, un share dacă vreți să afle și prietenii dumneavoastră. Pe noi ne ajută foarte mult în creșterea comunității. În minutele următoare o să vă spun câteva preparate și câteva plante care ne ajută în cultura bio. Și o să vă spun și cum se prepară aceste plante, cum putem face macerate și cum le aplicăm. La răsadul de roșii, când ajunge la mărimea de 10-12 cm, putem aplica o soluție dintr-un litru de lapte degresat, zer sau chefir, la 9 litri de apă și 25-35 de picături de tinctură de iod. Putem alterna cu macerat de urzică și coada calului, 500 de grame de plantă uscată la 5 litri de apă. Apa poate să fie fierbinte sau rece. Usturoiul este un dușman de temut împotriva ciupercilor parazite și a multor boli ale plantelor. Maceratul de usturoi ferește planta de ciuperca manei. A trecut o păsărică. A venit aici la adăpost, că a început ploaia afară. Ia uite, sus acolo. Lasă-o că iese ea afară. Maceratul de usturoi ferește planta de ciuperca manei și se prepară astfel. 500 de grame de usturoi la 3 litri de apă se pune într-un loc întunecat și călduros, după care vom adăuga 60 de ml de macerat de usturoi la 10 litri de apă și 2-3 lingurițe de săpun lichid. Se fac maxim 5 tratamente la plante în stadiul lor vegetativ. Dacă mana persistă, se fac mai multe tratamente, dar în cazul în care mana cedează, doar 5 tratamente se aplică pe ciclu de cultură. Mai este bună în cultura bio și zeama bordeleză, dar aceasta să o aplicați înaintea înfloririi la tomate, pentru că conține cupru și s-ar putea să vă cadă florile. Ardeiul iute poate fi folosit împotriva afidelor, păduchilor de plante și tripșilor, molilor, plojnițelor. Avem alt material pe acest canal în care facem un macerat de usturoi cu macerat de ardei iute și vedeți acolo toate detaliile, este foarte bun. Vă ajută foarte mult în combaterea acestor dăunători. Ia uitați, ce faci, domne, acolo? Ieși afară de acolo. Culeg niște dovlețe. Și ai cules? Ieși că sunt mici, că i-am adunat ieri. Ieși. Mi-ai lăsat și mie nimic aici. Nu, i-am adunat pe toți. Vreau să fac un salam agricol. Prăjit? Da. Prăjit. Bun. Ceapa este un dăunător de temut împotriva afidelor, a tripșilor de seră și de tutun și se prepară astfel. În 10 litri de apă infuzați 200 de grame de coș de ceapă, lăsați 4 zile la macerat, după care puteți dilua soluția și aplica pe plantele dumneavoastră. Se stropește săptămânal timp de o lună de zile. În zile de tratament, după apusul soarelui, temperatura nu trebuie să fie mai mică de 15 grade. Gălbenelele se folosesc ca armă împotriva nematozilor, împotriva unor păienjeni și împotriva fluturilor diferitelor specii de dăunători, trips și fuzarioz. Gălbenelele se plantează printre roșiile noastre pentru a le feri de dăunători sau puteți să mărunțiți 200 de grame de semințe, le puneți în 10 litri de apă, lăsați 24 de ore la infuzat
după care toată această soluție o filtrați și puteți aplica direct pe plante. Stevia este folosită împotriva afidelor, a tripsului de seră și tutun și apoi anjenului roșu. Se poate face o soluție pentru a stropi plantele noastre din 300 de grame de rădăcină recoltată toamna. Se mărunțesc bine și se infuzează în 10 litri de apă cam la 70 de grade timp de 3-4 ore. Înainte de aplicare se strecoară și se adaugă 40 de grame de săpun de casă. Coada calului, prin conținutul ridicat de acid silicic, întărește țesutul plantei. Astfel se creează un scut împotriva dăunătorilor. Se folosește o parte de frunză uscată la 10 părți de apă. Se mai pot face anumite trucuri pentru a salva culturile noastre de diferiți dăunători și unul din aceste trucuri ar fi plantarea în apropierea tomatelor noastre, condurul Doamnei. Acesta atrage afidele și în felul acesta roșiile noastre vor fi protejate. Afidele vor prefera această plantă îndepărtându-se de tomat. Mai puteți planta în apropierea roșilor ceapă și usturoi. Acestea vor ține la distanță mana și fungii. Un alt truc ar fi udatul. Roșiile preferă udarea frecventă, dar nu udatul în exces. Noi folosim și folia de mulcire care păstrează umiditatea în sol pe timp îndelungat. Dacă udați în exces, roșiile pot înflori din timp și nu vor mai lega din cauza mucegaiului. Cel mai indicat pentru cultura de tomate ar fi indicat dimineața de vreme să udăm și nu se recomandă seara sau după masă. O să vă spun și câteva plante companion care merg plantate lângă roșiile noastre. Prima ar fi crăițele care alungă nematozii de la rădăcină, gălbenelele care alungă prin mirosul lor anumite insecte, busuiocul care dă aromă fructelor, condurașii care constituie practic niște capcane atrăgând afidele către ei, ceapa și usturoiul care resping datorită mirosului lor afidele. Dacă mana a pătrus în plantele noastre, se adună constant frunzele afectate și se distrug pentru a nu răspândi și la plantele sănătoase. Dacă vă plac materialele noastre, nu uitați să lăsați acolo un like, abonați-vă la canal și pentru a fi notificați când noi postăm ceva nou, activați și clopoțelul acela și o să vă notifice când noi postăm un video nou. Este total gratuit, ne ajută și pe noi în creșterea canalului. Este păcat să se piardă aceste informații și să nu afle cât mai multe persoane. Vă mulțumesc frumos că m-ați urmărit. Eu am fost Dani. Până la noi materiale, vă salut cu respect și într-un alt material probabil o să reluăm toate aceste plante care ne ajută pe noi în culturile bio și o să explicăm cât mai multe detalii despre ele, cum ne ajută și cum ne protejează culturile. La revedere!